Cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul să poți suporta. Problema este că eu n-am dat drumul la microfon, îi dau drumul acum, să nu zică lumea că vorbesc singur. Este joi dimineața, a apărut un nou număr din Mesagerul de Neamț, a apărut și programul pentru meciul de fotbal, ultimul din sezonul regulat la Ceahlău. Deci toate acest programul găsiți la stadion, ziarul în chioșcuri, unde mai sunt chioșcuri de ziare. Da, mă rog, asta este o altă poveste. Și este joi, îl avem în sfârșit în emisiune, după o pauză, probabil administrativă, pe domnul primar Andrei Carabelea. Bine ați venit în emisiune. Bună dimineața, bine v-am regăsit. O primăvară minunată tuturor, bineînțeles în mod special doamnelor și domnișoarelor. Mă bucur că am reușit să ajung în platoul dumneavoastră după o pauză motivată. Că nu, eu n-am spus că e nemotivată, dar nu pot eu să vă... Eu nu pot decât să motivez absența dacă vii, dacă nu... Da, mai înlocuim, cum, mai vedem. Am văzut că s-a mișcat foarte bine emisiunea dumneavoastră în această perioadă, deci... Da, nu discutăm. Astea sunt lucruri minore, domn primar. Lucrurile majore sunt altele. Noi trăim o perioadă în care ne comasăm. Ne-am comasat deja. Nu, ne comasăm, că ne mai comasăm, ne mai comasăm. Nu știu ce știți dumneavoastră, eu... Ne mai comasăm, vă spun eu. Acum, dacă tot suntem, dacă tot am început așa, domn primar, tot e sezonul. Când treceți la PSD, când treceți la USR sau când treceți în altă parte? Niciodată. Eu am intrat în politică într-un partid tânăr, mic, unde am pus umărul la construcția unui proiect foarte entuziast. Ne-am stăduit să-l creștem cât se poate de mult. Valul USR a fost înainte și a crescut organic. Noi am ajuns într-un moment de impas în care, mă refer la platforma Acțiunea Civică a Tinerilor, nu ne-am agățat vreodată de funcție, eram secretar general, mă ocupam de expansiunea partidului, ajunsesem să cresc partidul PACT la 17 filiale județene și parcă acolo ne-am plafonat. Am zis, domnule, până aici am dus eu partidul, am dat demisia din funcția de secretar general pentru a prelua altcineva. Vă anunț cu respect că am pus și pe pagina noastră emisiunea în direct. Mulțumesc frumos! Și am considerat că pentru a nu fi o muncă în zadar, noi avem de rest o singură cale, să fuzionăm cu un partid mai mare, unde să ne conservăm principiile, munca, proiectul de țară, programul de guvernare și programele de guvernare locală acolo unde am avut echipe mai puternice, cum a fost și cazul Piatra Neamțului. Eu nu mi-am propus vreodată să ajung primar, s-a întâmplat munca, consecvența, corectitudinea, spiritul de echipă, au făcut ca toate aceste lucruri să convergă la un moment dat către această reușită care zic eu că este probabil și cea mai înaltă funcție pe care o voi ocupa vreodată. Este o responsabilitate uriașă. Pentru mine este cel mai important lucru că am ajuns până aici și îmi doresc să continui aceste proiecte. Deci l-am auzit pe domnul Micu, candidat la Roma în zilele trecute, care a zis, nu câștig alegerile, nu mai vreau nimica. Mă retrag, nu vreau altă funcție sub nicio formă, vreau primar la Roman. Mă bucur că sunt oameni care știu eu exact. Eu am țintit acest obiectiv, acum mi-l asum, îl duc la bun sfârșit. După 2-3 mandate, cel mai probabil mă voi retrage din politică. Sau merg cel mult pentru parlamentare. Dar asta este o chestiune de viitor. Eu, în momentul de față, mă focusez pe proiectul. Vedeți, m-am dus la o discuție pe care nici nu o pregătisem. Dar nu, dar de asta v-am... A fost o doamnă în emisiune aici și aștepta întrebări foarte
serioase, așa, și am început emisiunea săptămâna trecută întrebând-o simplu: Doamne, ce căutați dumneavoastră în viața noastră? A fost un pic blocaj, așa, dar s-a descurcat. Așa că de asta am zis să vă întreb pe dumneavoastră, când tot e perioada trecerii, deci, de la un partid la alta. Acum n-am adus aminte de la ce a pornit discuția. Exclus așa ceva. Exclus, nu? Exclus. Bun. Total. Atunci, haideți să începem abrupt. Da. Domn primar, de ce, stați un pic să ajung eu acolo să văd unde, de ce ați risipit 5 milioane de euro, spune domnul prefect Adrian Niță, pe costul unor stații de autobuz de 3 metri pătrați? Vă referiți la, nu știu, cel am văzut mai o postare, recent proiect cinematografic al prefectului județului Piatra Neamț, Adrian Niță, că înțeleg că în statistica oficială a activității prefecturii județului, limitele geografice ale UAT-ului pentru care domnul prefect își exercită mandatul de prefect se încadrează în limitele geografice ale municipiului Piatra Neamț. Da, am văzut și eu în dimineața aceasta clipul respectiv și sunt cel puțin trei aspecte pe care vreau să îi resemnalez domnului prefect. Nu știu în ce calitate a vorbit. Că poate a vorbit în calitate de prefect. De candidat nominalizat al PSD-ului. Poate a vorbit în calitate de președinte PSD, poate a vorbit în calitate de pretendent la titlul de candidat, pentru că în momentul de față nu există vreo comunicare oficială. Și aici chiar vreau să îi bat puțin obrazul domnului președinte PSD Neamț, că nu se hotărăște odată și nu stabilește odată care este candidatul, pentru că vreau și eu să știu dacă ei au vreun proiect, dacă au vreun candidat, dacă au vreo echipă stabilită pentru a arăta pietrenilor de ce sunt în stare să facă pentru acest oraș. Nu să vină cu mizerii din astea și cu atacuri din astea care nici măcar nu au sens. Domnul Niță ar fi fost indicat să-l cheamă pe coordonatorul proaspăt PSD, fost primar, care știe foarte bine ce s-a întâmplat cu stațiile astea, pentru că, da, vorbim de proiecte moștenite, pentru care n-a făcut aproape nimic. Da? Au fost 7 proiecte. Vorbim de 7 proiecte pe care integrate de mobilitate, care au legătură cu modernizarea transportului public în municipiul Piatra Neamț. La niciunul n-a făcut nimica. S-a grăbit la proiectul cu stațiile de așteptare, unde în februarie 2020 a semnat contract de proiectare și execuție. Și dacă faceți o scurtă documentare pe Facebook sau în comunicările primăriei de la acea vreme, din noiembrie 2020, eu am avut primele 3 săptămâni la primărie, cred că cele mai grele, cea mai grea perioadă din viața mea, din următorul motiv. În fiecare zi primeam câte o veste de parcă trecea trenul. Am început, mandatul cu vestea din partea colegilor de la economic că nu avem bani pentru utilități în școli și pentru salariile funcționarilor pentru luna decembrie. Era 29 octombrie. În prima săptămână din noiembrie, joi sau vineri, parcă așa țin minte, am mers la București la să cer bani pentru salarii și utilități. Să vorbesc cu primul ministru, să vorbesc cu toți miniștrii din guvern, pentru că toți trebuiau să mă sprijine pentru a reuși să obțin sumele de care municipiul avea nevoie. Și la un eveniment de Smart City și vizita la producătorul stațiilor de autobuz. Prima poză o am cu stația de autobuz pe care o vedem astăzi în oraș, în prima săptămână de mandat. Oare puteam eu să mai modific ceva în contractul acela? Stațiile erau deja comandate, erau cum ar veni pregătite pentru livrare, proiectul era... Eu nu aveam cum să fac o modificare la acest proiect. Domnul prefect, dacă știe ce înseamnă acel lucru, probabil l-a auzit doar în cărți sau în filme, implementare de proiect, ar trebui să își întrebe colegul de partid, noul coordonator, postul primar,
ce s-a întâmplat cu acele stații, de ce s-a grăbit să le semneze și dacă este vreo chestie penală acolo, păi îl somez public pe domnul prefect să facem astăzi plângere împreună, să sesizăm organele competente pentru așa ceva. Nu poate să vină să acuze de vreo chestie penală vorbind așa, doar pe Facebook într-un clip. Trebuie să-și asume răspunderea pentru astfel de acuzații. Să întrebe mai întâi pe fostul coleg, pe fostul primar și actualul coleg despre ce este vorba acolo. Contract de proiectare și execuție semnat în februarie 2020. Singurul proiect pe care a mișcat ceva ca să se implementeze toate aceste proiecte. Eu nu aveam de ales. Nu puteam să opresc derularea acestui contract. Nu puteam decât să mă asigur de ducerea lui la bun sfârșit în condițiile contractuale încheiate, în condițiile de tehnice și financiare care s-a încadrat proiectul atunci. Acum, eu sunt de acord cu dumneavoastră că proiectul era început, nu mă pricep la toate chichițele din proiecte, dar două lucruri vreau să... Unu, o remarcă și doi, o întrebare. Remarca. În momentul în care ați văzut contractul semnat și toate astea, poate nu era rău la vremea aceea să ieșiți să spuneți uite ce stații de autobuz trebuie să achiziționăm. Doi. Am mai avut discuția asta. Da. Și întrebarea este, dumneavoastră vă plac stațiile astea? Domnul Bălănescu, sunt primarul care am ales să modernizez acest oraș cu riscuri și cu avantaje. Riscurile le-am înțeles de la bun început. Aveam nevoie, mai ales cunoscând riscurile, da? Pentru că implementarea unui proiect presupune management pe foarte multe paliere, dar cel mai important management este managementul riscurilor. Și dacă în implementarea unui proiect ai o ostilitate foarte mare din partea opiniei publice, acel proiect eșuează din start. Nu puteam să ies să zic proiectul este prost, pentru că eu vreau să duc la bun sfârșit acel proiect. În al doilea rând, nu m-a interesat decât să rezolv problemele din proiecte, să le corectez, nu să le evidențiez. Asta a fost abordarea mea de la bun început. M-ați întrebat de 1000 de ori, cred că, de ce nu arăt cu degetul vinovații. Nu, n-am să arătat. De asta, pentru că... Să arătați realitatea, eu nu v-am spus să arătați vinovații. Realitatea. Eu nu puteam să mă concentrez decât pe soluții. Pentru că dacă îmi propuneam să evidențiez problemele, nu mai aveam timp să găsesc soluții și panicam și colegii din primărie să ne orientăm împreună pe identificarea acelor soluții care să ducă la bun sfârșit proiectele respective. Și nu vă ascund că am avut multe bețe în roate. Cred că s-au văzut cu ochiul liber în acești 3 ani cât de greu ne-a fost să implementăm aceste proiecte. Mai avem un nod în gât cu Traian și Decebal. Este proiectul cel mai complicat. Avem 8 luni de întârziere aici. Știți de ce? Din cauza APASERV. Are sens să mă plâng? Nu. Îi chem la discuții, vreau să găsim soluții, vreau să-i pun la treabă, vreau să reușim cuplarea cât mai rapidă a conductelor. Caută tot timpul motive, pretexte să nu cupleze, să nu vină astăzi, că nu au timp, că au avarii, că au nu știu ce. Asta se întâmplă, asta este realitatea. Deci nu s-a cuplat 8 luni nimic de întârziere. Din ce avem? Traianul este cuplat. Acum încercăm să forțăm cuplarea pe segmentul de până la Casa de Cultură. O vom reuși, că n-au absolut niciun motiv legal și tehnic pentru care să nu facă asta. Dar ne întârzie, ne tot împing. Nu săptămâna asta, ba săptămâna viitoare, ba ne trebuie nu știu ce, ba n-am făcut nu știu ce hârtie. Le facem pe toate, le realizăm pe toate. Dacă aș fi avut din partea competitorilor politici care conduc alte instituții un sprijin, pentru că suntem o comunitate și avem această îndatorire de a face lucrurile cu simț de răspundere pe termen lung, vrem să dezvoltăm comunitatea, nu putem să facem cu bețe în roate. Ei, asta este realitatea. Și acum vine prefectul și zice că stațiile sunt penale? Păi să-l întrebe pe fostul primar, pe coordonatorul de partid cu care stă la aceeași masă. Dacă e ceva penal acolo. Și dacă nu îi răspunde, fostul primar, să vină astăzi până la ora 4, l-aștept la primărie și pun la dispoziție toate biblioraturile legate de proiectul cu stațiile de așteptare și mâine dimineață mergem să facem sesizarea. Nu se poate așa, aruncăm în vânt niște acuzații. Da.
Acum trebuie să înțelegeți că e campanie electorală. Păi da, e campanie, teoretic, dar fiecare să vină cu proiecte. Eu despre asta vorbesc. Despre ce am făcut, despre ce fac și despre ce voi face. Nu mă interesează să împroșc cu mizerii către alții. Că ați văzut și dumneavoastră acum 2 săptămâni ce mi-au făcut tot domnii de la Apaser. Vă referiți la... Mă refer la bypass. Bypass. Eu până acum n-am avut absolut niciodată probleme să merg în instanță, să mă judec. Nu sunt un... Bineînțeles. Ați făcut acțiune în instanță? N-am dat în viața mea bani la avocat. Împotriva cui? Cum am făcut? Împotriva Apaser, împotriva fostului viceprimar Lehădoș, care a scos acea dezinformare, acel fake news pe piață, împotriva Ziar Piatra Neamț, care este publicația care s-a preocupat de... Știți regula la mine. M-ați nu discut. Eu vă ați vezi dreptate, dar eu cu ziarele nu mă războiesc. Dar asta nu mă de... M-ați întrebat, eu da, vă răspund, nu am nicio problemă. Am înțeles. Și împotriva administratorului ziarului. Bun. Mergem mai departe. Ați amintit de Bulevardul Traian și Decebal. Oamenii mă întreabă ce se mai întâmplă acolo. Deja eu... O scoatem la capăt. În eu luna mai finalizăm acest proiect cu chiu, cu vai. Arătăm lumii că se poate. Acum văd că cei de la PSD au schimbat placa. Nu se mai sperie că nu mai termină caraberea proiectele. Acum zic că vor fi nefuncționale. Păi să se hotărască. La început ziceau că nu le termin. La început ziceau că nu sunt... Deci, să vedem, să-și vadă fiecare de treaba lui, să se uite colegii de la PSD la ce proiecte au ratat și ce ar trebui să facă ca să găsească soluții pe viitor. Ne ocupăm tot noi și ne asumăm tot noi problemele de apă pe următoarele proiecte majore pe care vrem să le facem în oraș, că nu ne mai bazăm pe sprijinul APASERV. Ne-am lecuit să mai avem așteptări. Scriem noi proiectul, depunem în luna mai proiectul pentru obținerea finanțării pentru alte 10 străzi de reabilitat partea de rețea de apă și canalizare. Mergem mai departe cu proiectele. Noi nu ne oprim aici pentru că cineva nu vrea să ne ajute. Ne-am învățat, am avut așteptări, am încercat să atingem acele așteptări, dar dragoste cu forța nu se poate, lucru pe proiecte cu forța, cu cine nu vrea, n-ai cum. Bun, am înțeles. Acum am început emisiunea vorbind despre comasări. Așa. De acolo am plecat. Dar despre tasări putem vorbi un pic? Adică s-a terminat tasarea pe conductă? S-au făcut probe. Cred că săptămâna trecută s-au făcut probe, s-au obținut niște rezultate, se verifică de către proiectant, expertul tehnic și verificatorul de dacă proiect. Ține... Se vine cu o dispoziție de șantier, pentru că sunt zone unde gradul de compactare este ok, sunt zone unde trebuie modificată soluția și atunci să vină proiectantul. N-am astăzi un răspuns să vă dau cert, dar imediat ce-l avem vom face publică informația. Bun. Întrebare. Ce se întâmplă? E deja, pentru mine e un deja vu la fiecare emisiune, dar sunt obligat să întreb. Ce se întâmplă cu școlile? Cu școlile. Cu grădinița, cu aia ne-am lămurit că o s-o dat în folosință. Este deschisă de 2 săptămâni. Sunt probleme, lumea nemulțumită, nicio problemă. Vrea să ducă înapoi la... Toată lumea foarte mulțumită. Nu, am fost de 2 ori la grădiniță, odată să mă asigur că este totul în regulă, odată să facem un mic eveniment de, nu știu, sfințire, pentru că numai noi știm câte probleme și provocări am avut acolo, de la începutul proiectului și până la încheierea lui. Dar toate s-au terminat cu bine. La școala 5 sunt finalizate lucrările, nu știu exact branșamentele în ce stadiu sunt, dacă sunt finalizate. Se pregătește tot ce înseamnă documentație pentru recepția la terminarea lucrărilor. Deci, foarte curând vom avea copii în clase. La școala 8, în septembrie, copiii vor intra. Deci acolo clase. Lucrurile sunt clare. Da. Numai după vacanța de vară. Numai după vacanța de vară. Măcar dacă tot va fi după vacanța de vară, vor avea și mobilierul sau cum e cu proiectul ăla cu mobilierul? Suntem, am scos deja la licitație primele loturi, avem în total vreo 8 loturi pe tot ce înseamnă mobilier, dotări, echipamente, softuri. Și în vară
ar trebui să avem totul. De exemplu, pe partea de mobilier, cred că în iunie ar trebui să înceapă livrarea primelor echipamente, primelor piese de mobilier. Întrebarea cu școlile e un pic extinsă. Ce se întâmplă din toamnă cu celelalte școli care ar trebui să intre în lucrări? Care intră? Primele școli pentru care... Prima școală pentru care este aproape finalizat proiectul tehnic, pentru că acolo ar trebui să avem doar o actualizare, este Colegiul Național de Informatică. Asta este informația pe care o dau publicității. Deci asta e prima. Despre care acesta este cu titlul de certitudine. Alte școli care urmează să intre, unde se elaborează proiectul tehnic, dar acolo vorbim de PNRR, școala Daniela Cuciuc, unde avem contract semnat, și Cartianu. Acestea sunt școlile pe care... Contractul semnat ce înseamnă? Adică e semnat contractul și se poate da locația spre execuție? Imediat ce se finalizează anul școlar, încep lucrările. Am înțeles. Da. Anul acesta avem cel mai consistent buget alocat educației din toată istoria orașului. Aproape 24%. Nu cred că este oraș în țară care să depășească acest procent. Un sfert din tot bugetul orașului merge către educație. Și vorbim despre un buget destul de generos, pentru că este de 3 ori mai mare decât bugetul orașului aproape falimentar pe care l-am preluat în 2020. Atunci bugetul era de mai puțin de 200 de milioane de lei și astăzi, adică mai puțin de 40 de milioane de euro, și astăzi vorbim de un buget de aproape 115 milioane de euro. Da, să citim. Și din acest buget, un sfert merge către educație. Proiecte majore, nu peticeli. De fapt, asta este și schimbarea de paradigmă care ne-a adus aici. Pentru că în momentul în care peticești în fiecare an niște lucruri, nu-ți mai ajung bani pentru a face lucruri durabile. Și rămâi tot timpul în acea filozofie, în acea abordare de peticeală. De la an la an. Noi astăzi alegem să modernizăm o sală de sport, nu putem face mai multe, rămânem să o facem pe aia, dar aia ține 10 ani. Facem un loc de joacă? În primul an am făcut atât. N-am putut mai multe. Am făcut un singur loc de joacă. Dar ăla arată intact și astăzi ca atunci. De atunci și până astăzi am mai făcut 15 locuri de joacă. Urmează să punem și tartan peste ele, pe spațiile de siguranță. Alegem să facem lucrurile pe termen lung, durabil, pentru că doar așa reușim să progresăm. Și toate aceste mecanisme ne ajută la un moment dat ca să creăm o pârghie, un fel de levier, cu ajutorul căruia bugetul orașului, de la investiție la investiție, tot crește. Pentru că reușim să creștem și capacitatea administrativă a orașului. Imaginați-vă că asta a fost, cred că, cea mai importantă provocare a acestui mandat. Da, citim câteva mesaje, domn primar. Și de bine și de rău. Mie îmi plac stațiile de așteptare, spune doamna Ermina. Un domn, domnule primar, tocmai am vizitat Piatra Neamț, mai sunt încă multe de făcut în oraș, în acest oraș 100%. Cu tradiție. Eu vă susțin moral. Se uită cineva din Spania la noi, îi salutăm de acolo, ne spune bună dimineața. Acest domn mai poate, spune doamna Florentina, aceleași explicații de fiecare dată, vorbește pe înțelesul tuturor, mai explicitat nu se poate, succes în continuare. Doamna Gabi, bună dimineața, de ce nu s-a bătănat încă pe Bulevardul Traian? Spuneați că în martie vom avea un strat de asfalt pe tot bulevardul. După care răspundem la jumătate. Da. Bună dimineața, la școala 5 va fi la școala... Dați voie să clarific. Asta nu sunt termene pe care le inventează primarul din burtă. Nu vin eu să zic martie, nu vin eu să zic că podul e gata. De la constructor. Sunt grafice de execuție, sunt termene asumate de constructor. Dacă constructorul îmi spune că în martie face aia și aia, din partea mea are toată susținerea și primește toate plățile la timp, prin urmare, dacă vremea este favorabilă, nu văd de ce să nu-și respecte
graficul de execuție și termenul asumat. Deci de asta am anunțat în ianuarie că în martie vom avea asfalt pe Traian. Alt mesaj. Cei din PSD au pierdut 311 milioane de euro pe POIM, dar dau lecții pentru atragerea de fonduri europene. Ce se întâmplă cu străzile din orașul ăsta? Ne-am săturat să ne rupem mașini. Acum, asta este o problemă, nu știu, probabil că imaginea de pe Bulevardul Traian și Decebal se afectează multiplică. Cel mai mult, așa e. Nu, se multiplică, că nu sunt toate străzile în felul acesta. Multe dintre ele chiar au fost. Bun, mai sunt, dar discutăm despre străzi imediat. Grădinița Floare de Colț, care este arondată școlii Daniela Ciuciuc, când va fi reabilitată? Lucrăm la un proiect și acolo. Momentan încercăm să rezolvăm niște probleme de cadastru, de măsurători și este nevoie de un studiu geo acolo. Aceeași întrebare, când se deschide școala 5, mai spune cineva, cu un pic de răutate, dar și cu un pic de... Așa, mâine 15 martie, ne pregătim de inaugurarea școlii, că zice, ne-am pregătit și în februarie, ne-am pregătit și 15 martie era un termen. Ce noi suntem pregătiți, probabil că e cineva de acolo. Așa. Da, țin minte că am zis eu la un moment dat că dacă toate lucrurile curg șnur și noi ne ținem de acest calendar pus pe ore, că așa era de detaliat tot graficul de activități, cel de vreme pe 15 martie putem vorbi de recepție la terminarea lucrărilor și imediat după de obținerea avizelor și autorizației de funcționare. Deci e o chestiune de câteva zile, câteva săptămâni. Mulți nu transmit pe site-ul, așa îmi transmit mie în WhatsApp, și că să ne aducem să nu facem comparații cu școlile între mandatul acesta și mandatul trecut. În mandatul trecut s-a inaugurat un WC într-o școală, anul acesta se inaugurează o școală, mă rog, nu o școală, ci se reabilitează o școală. Sau două, mă rog. Păi vorbim despre două școli terminate în mandatul meu, vorbim despre două creșe construite de la zero, una în Văleni, una în spatele sălii polivalente, care va fi gata luna viitoare, la sfârșitul lunii aprilie, ar trebui să fie gata prima creșă, cu 4 luni mai devreme decât în contractul de execuție. La fel de bine se mișcă și creșa din Văleni. Am avut o problemă consistentă la o creșă pe care am vrut să o facem pe buget local și acolo ne-am întâmpinat niște probleme foarte serioase pentru că am vrut să modernizăm o ruină, o centrală termică care nu a funcționat niciodată și care era loc de pelerinaj, mă rog, de adăpostire pentru persoane mai puțin norocoase în viață. Începem construirea a două blocuri ANL pentru medici, pentru că asta este prioritatea viitorului mandat. Iarăși, un proiect eșuat pe care Consiliul Județean l-a bâlbuit și aici în speță PSD-ul l-a bâlbuit și și-a bătut joc de el și de sănătatea pietrenilor și a nemțenilor. Vorbim de Spitalul Județean de Urgență Piatra Neamț. În acest proiect eu nu mai am încredere că doar Consiliul Județean poate să gestioneze un proiect de asemenea învergură. Și atunci trebuie începute simultan mai multe lucruri. Pentru că în momentul în care finalizezi un proiect nou de spital județean, vei avea nevoie de niște cadre medicale, vei avea nevoie de niște specialiști în sănătate, pe care astăzi, trebuie să recunoaștem, nu îi avem pe toți. Avem o echipă competitivă și chiar foarte mulți descurajați de sistemul complicat, de condițiile extrem de dificile și precare din spitalul județean, caută să-și dezvolte cariera fără să se expune riscurilor pe care le presupune o clădire veche, învechită, care nu mai asigură fluxurile necesare pentru siguranța și sănătatea pacienților. Și atunci, ca să reușim să rezolvăm într-un termen cât se poate de clar și scurt acest obiectiv, crearea unor condiții mai bune pentru sănătatea pietrenilor,
mizez pe câștigarea Consiliului Județean, de aceeași care, din partea unei echipe care să colaboreze cu Primăria Piatra Neamț pentru realizarea acestui obiectiv. Noi am dat deja drumul, deci, am obținut... Bănesc că e echipa liberală. Bineînțeles, nu există alta, pentru că eu nu mai vreau să mai trec prin ce am trecut în mandatul acesta. Cu un viceprimar care m-a sabotat în permanență și care numai la treabă nu venea, era numai pe la cafele. Deci am nevoie de viceprimari liberali care să vină cu un mandat clar din partea oamenilor, din partea alegătorilor, pentru o echipă care prezintă oamenilor un program electoral cu niște proiecte și este gata să-și suflice mânecile și să se apuce de treabă. Și de același lucru avem nevoie la Consiliul Județean. Aceeași echipă care împreună să ne asumăm un mandat pe partea de sănătate, asta este principala problemă a orașului. Și acesta este principalul proiect pe care l-am discutat cu George Lazar. În următorii 2 ani, Primăria Piatra Neamț va bugeta 100 de milioane de lei pentru a sprijini Consiliul Județean să realizeze spitalul de urgență Piatra Neamț. Cum? Cum? Prin simplul fapt că rămânem, că reușim să ne regrăvăm de datoria publică. Și... Nu, asta nu vă refer la bani. Cum puteți sprijini spitalul? Mă rănesc că prin utilități sau prin ce? Prin tot ce... Da, adică sunt... nu puteți interveni într-un proiect acolo, să introduceți. Este... Deci, sunt foarte multe cheltuieli neeligibile pe care astăzi Consiliul Județean nu le poate suporta, dacă ar fi să vorbim despre proiectul care astăzi nu prea mai văd ce șanse are. Ca plan B, eu oricum am început discuții pentru un spital municipal. Am identificat și terenul. În zona Gara Veche, un teren pe care am încheiat un parteneriat cu Ministerul Transporturilor. O suprafață destul de generoasă, accesibilă și care se pretează pentru o asemenea investiție. Soluții avem. Eu mizez pe varianta cea mai eficientă pentru bugetul orașului și pentru întregul județ, colaborarea dintre Consiliul Județean și Primăria Piatra Neamț pentru rezolvarea acestei probleme capitale. Deci noi primul pas l-am făcut pentru crearea condițiilor de trai pentru medici. În blocuri noi, moderne, estetice, care se vor construi în zona fostului bazar. Am înțeles. Avem ultimele avize obținute, urmează ca Agenția Națională pentru Locuințe să scoată la licitație execuția. Este un mare interes pentru emisiune. Haideți să o lămurim un pic, că toată lumea mă întreabă. Vin mesaje cu Școala 5. Deci ați Școala 5... doar obținerea documentațiilor. Lumea spune așa, cât? O săptămână, două, trei, patru? Că... Nu e ceva ce, dacă ar sta în semnătura primarului, mâine ar intra copiii la școală. Dacă eu pot să-mi asum semnătura, dar acolo... Deci ține de cei care trebuie să emită avize pentru ca să poată intra. Adică, eu nu știu ce, DSP-ul a dat avize? Din moment ce, nu, avizele se obțin după recepția la terminarea lucrărilor. Și recepția? Recepția la terminarea lucrărilor înseamnă o documentație completă pregătită de executant și proiectant, care se verifică la fața locului de toate instituțiile avizatoare și de o comisie de recepție. Acolo vor fi parte în această comisie și reprezentanții ISU, IDSP, IDSV, din partea tuturor entităților avizatoare, care vor constata dacă proiectul respectiv întrunește toate condițiile. Dar după această recepție, trebuie depuse niște solicitări pentru obținerea avizului. Din moment ce se finalizează respectiva recepție, este clar clădirea respectivă întrunește toate condițiile de siguranță și sănătate pentru copii, dar acele condiții trebuie completate și de niște hârtii. Așa este sistemul. Ideea este, oamenii vor să știe dacă se mai mută anul ăsta sau nu. Asta era. Sigur că anul da. Ăsta școlar. Anul acesta școlar, da. Bun. Acum, să știți că vin niște mesaje, eu mă bucur când se ridică niște probleme cu adevărat importante. Mai citesc câteva și după aceea
un domn, zice, o doamnă, pardon, Andreea, am fost plecat în Anglia 10 ani, văd schimbări în bine acest oraș, Roma nu a fost construită într-o zi. Ok? Exact. Mergem mai departe, trecem peste mulțimea de mesaje cu școlile, aici într-adevăr e așa, foarte interesant ce spune cineva. Domnule primar, când o să avem o școală pentru copiii cu dizabilități, un liceu special pentru copiii cu dizabilități, pe când că suntem nevoiți după clasa 8-a să ținem copiii acasă, că nu avem unde să-i ducem. În școlile de masă e greu. Acum, chiar dacă teoretic lucrurile sunt Am discutat cu președintele Federației sau Asociației persoanelor cu dizabilități la nivel național și am pus în legătură pe colegii de la Direcția de Asistență Socială pentru a pregăti un proiect cu finanțare europeană pentru crearea unui centru pentru așa ceva. Deci suntem în discuții inițiale. E un proiect pe care astăzi l-am identificat ca temă, ca și necesitate, se lucrează la această temă. Mai mult decât atât. Tocmai pentru că suntem conștienți de această dimensiune socială și de această nevoie, de ani buni exista un grup de acțiune locală în care municipalitatea era parte. Dar o entitate care nu a funcționat nicio secundă, așa cum au mai existat și multe altele. De la începutul anului trecut, am creat o echipă care să se mobilizeze, să cheme la discuții pe toți membrii fondatori, pe toți cei care au intrat în această entitate de la bun început, dacă mai există interes, dacă își mai doresc să se implice, pentru că vor apărea oportunități de finanțare pe care vrem să le valorificăm. Am realizat pe cheltuiala municipiului inițial era vorba despre cheltuiala municipiului și ne-am dat acordul pentru realizarea unei strategii cu prioritate pe componentă educațională și de incluziune socială, pentru că avem o comunitate foarte mare de persoane marginalizate pe care trebuie să ne asigurăm că le instruim, că le integrăm în comunitate, că le perfecționăm, că le sprijinim să-și găsească un loc de muncă și să-și asigure un nivel de trai mai bun și să-și crească copiii educându-i și formându-i, luându-i de sub acel risc de excluziune socială încă din frage de pruncie. Da. Deci lucrăm la toate aceste paliere. Sunt unele lucruri unde suntem foarte avansați și bine. Aici recunoaștem, suntem la început de drum, dar am pornit și pe acest drum și ne ținem de el. Un alt subiect. Ați lipsit săptămâna, deci lumea întreabă. Recuperăm. Soluția pentru parcările desfințate în zona liceului Cartianu, strada Privighetorii, pentru agenții economici din zonă. Au fost găsite soluții pentru așa ceva, conform discuțiilor din alte emisiuni. Și grea întrebare. Avem câteva zeci, peste 40 de spații identificate la nivel de suprafețe, mai mici sau mai mari, identificate pe raza orașului. Și vom înființa peste 450 de locuri de parcare amenajând aceste suprafețe cu proiecte de investiții, cu certificat de urbanism. Acestea sunt parcări clasice la sol. Pentru zonele mai aglomerate, unde nu putem compensa, nu putem realiza la sol, la orizontală, suficiente locuri de parcare pentru a acoperi nevoile de acolo. Și sunt cam 7 zone în oraș unde am identificat această problemă unde presiunea este mai mare. Demarăm anul acesta două proiecte. Pe unul dintre ele, săptămâna aceasta, dacă nu mă înșel, s-a și semnat contractul de proiectare. Și acum,
încercăm o variantă de parteneriat public-privat. Suntem în faza obținerii certificatului de urbanism pentru o parcare supraetajată în zona Laguna. Parcarea aceea din fața de la Laguna. Da. Interesant. Acolo, deci, acui se lucrează. A, nu, terenul e al primăriei. Să vină cineva, un investitor, să facă. Asta este ideea. Că o fi investitor, că va fi o investiție pe bugetul primăriei, în mod sigur este această nevoie acolo. Eu așteptam o investiție pe bugetul parking. Că bănuiesc că merg bine, nu au probleme. Bugetul parking... Pot să-și permită măcar o parcare să facă. Da. Parkingul a făcut o serie de investiții în aceste parcometre. Tare ar fi frumos să știm și noi opinia publică, așa, cam în sigur, care-i mărimea investițiilor. În parcometre? Parcometre, le solicităm, că este o informație publică, nu e absolut nicio problemă. Noi am fost grevați, vă spun care a fost istoricul. Noi am intenționat, noi, primăria, să achiziționăm parcometrele, 35 de parcometre, dacă nu mă înșel, am scos la licitație. Valoarea pe care am bugetat-o inițial, cred că a fost undeva la 1.500.000. Am scos la licitație, a venit mai mulți ofertanți, s-au contestat reciproc, doi ne-au întârziat mai bine de un an, am încheiat contractul cu cei care au câștigat în instanță, că așa ne obligă legea. Am încheiat contractul, după două săptămâni, după ce am încheiat contractul, vin și solicită o majorare a valorii contractului, nu știu, cu o sumă exagerată, 30-40%. Și am zis nu. Ne-am judecat, am câștigat în instanță, contractul s-a reziliat de drept, nici nu mai știu. Mi se pare că au solicitat ei, simțind că pierd procesul, au solicitat rezilierea, ceva de genul. Și riscam să rămânem în continuare cu utilizarea parcărilor publice fără a le tarifa. Pentru un oraș de mărimea Piatra Neamțului, în care avem aceste probleme cu locurile de parcare, ar fi fost aproape sinucigașă continuarea situației să nu încasăm bani pe parcări, pentru că doar de acolo putem finanța investițiile în locuri de parcare. Prin urmare, de acum, din această redevență pe care o încasăm de la parking, noi, primărie, ne însușim această obligație și responsabilitate de a înființa și crea noi locuri de parcare. Da. Mai departe. Deci, cu locurile de parcare ne-am discutat, ca să spunem așa, în zona Laguna. Așteptăm să vedem ce va fi și în zona aceea, care este foarte aglomerată. Da, liceu, pe Vighetorii. În zona Mărăței, ca să spunem așa, poate n-ar fi rău să se gândească. Acolo am identificat o suprafață pe care putem realiza o parcare supraetajată pe schelet metalic, ceva cu lift, așa, între H-uri. Deci acolo undeva... sunt mai multe zone în care se poate face între H-uri. Ideea este că trebuie un proiect deștept, trebuie un proiect care să se permită acces, care să nu fie grevată de probleme în instanță, și să-ți permită acces din șosea cumva. Deci nu e asta văzut... este o soluție pe care doar proiectantul o păi poate asta defini. Spun. Deci ar trebui cineva să gândească, pentru că acolo într-adevăr se poate la un anumit nivel, să aduci la nivelul șoselei. Da. Interesant ar putea fi. Nu știu cât deranjează zona, dar ar rezolva o mare problemă. Da. Domn primar, mai avem. Acum trebuie să mă uit, că trebuie să văd să nu ne repetăm la toate întrebările acestea. Când mai faceți întâlniri cu oamenii? De săptămâna viitoare vom începe întâlnirile cu cetățenii. Eu mi-am propus încă de la 1 martie să avem aceste întâlniri. Au fost o serie de deplasări și probleme care m-au ținut ocupat și nu le-am putut organiza. Nici vremea nu a fost foarte bună, săptămâna aceasta cel puțin. Imediat ce ne permite vremea, miercurea de la ora 6 revenim cu întâlnirile cu cetățenii. Da.
alte întrebări. O propunere. V-ați gândit la o scutire de impozite pe perioada șantierelor pentru... Mă rog. Aceste șantiere, să știți, dincolo de necazul de moment, sunt investiții pe termen lung, pe care le facem, ghiciți cu ce? Tocmai cu cheltuială și cu efort. N-avem cum să facem și să susținem aceste investiții fără să plătim pentru ele. Dar eu cred că astăzi, fiecare leuț care intră în bugetul local se vede chibzuit, se vede pus la muncă pentru oameni. Avem acest mare disconfort care parcă nu se mai termină și pe care, care pe mine mă deranjează cel mai mult, dar v-am explicat la începutul emisiunii și de unde provine această sursă de stres. O vom termina, vom trece peste toate astea și vom ști de la bun început care ne sunt riscurile. Eu nu am crezut așa ceva, că de asta m-am apucat de treabă. De asta m-am apucat să schimb magistrala de apă după 60 de ani în care nu s-a mai făcut investiții în rețelele de apă. Era nevoie de acest proiect. Eu nu m-am gândit că tocmai cei în sprijinul cărora vin cu realizarea, cu înființarea acestei magistrale de apă, mă vor încurca atât de mult. În săptămâna, numai ca să vă imaginați așa paradoxul și cât de absurdă este situația, în săptămâna în care ne crăpam în seama mai tare, în care era nevoie mai tare de ajutorul APASERP în tranșee, în canale, să sprijine Moldocorul cu pomparea apei și cu asistență pentru verificarea lucrărilor pe care le face Moldocorul, că erau hârtii, în fiecare zi le trimiteam hârtii, ei mergeau în fiecare zi acasă trei vlășgani de la APASERP ca să îmi fabrice și să-mi însceneze mie acea mizerie. În fiecare zi. În loc să-și vadă de treabă și să rezolve miile de avarii care sunt în oraș. Încă două probleme. Cineva probabil că urmărește emisiunile și pune doar atât. Piața Mărăței, semnul întrebării. Piața Mărăței este unul dintre proiectele pe care mi-asum că sunt restanțier. Restanțier în sensul în care am făcut tot ce a ținut de primărie pentru a rezolva acolo în măsura bugetului. Chiar nu am avut posibilitatea de a aloca bani pentru Piața Mărăței. Am încercat să deblocăm acel spațiu exploatându-l printr-un parteneriat public-privat. Am avut zeci de discuții cu asociații, cu patronate naționale, cu tot felul de asociații meșteșugărești sau de producători. Zeci de discuții am avut, interes a existat, dar undeva ne-am oprit. Acum, nu vă ascund, suntem iarăși într-o discuție prin care să încercăm acest parteneriat public-privat. Bani pe buget local până acum nu am reușit să găsim pentru un proiect pe care să și-l asume primăria 100%. Pentru că am avut de gestionat atâtea proiecte, am terminat exercițiul financiar 2013-2020 cu bine. Eu zic, nimeni nu ne-a dat vreo șansă la începutul mandatului că vom termina proiectele sau că vom ajunge aici. Iată că am ajuns, mai avem un singur rest pe Traian și Decebal și putem spune că am implementat cu succes toate proiectele. Și mai avem de achitat încă o datorie împovărătoare, o datorie istorică, dar scăpăm și de asta. Și putem să ne ocupăm de toate aceste teme care au rămas nerezolvate din trecut. Eu nu am preluat acolo vreo minunăție de piață și ajuns în paragină astăzi. Nu, ea a fost deja închisă, deci era închisă când a preluat. Bun, doamna Simona, au fost tăiați pomii de la Curtea Domnească din zona băncilor orientate cu fața spre turnul lui Ștefan. Oare toți căutau să stea pe acele bănci, deoarece erau la umbră. Veți planta al niște pomi care vor ține umbră peste 10 ani? Au fost comandați copacii, acolo erau 4 sau 6 copaci. 4 dintre ei au fost smulși sau rupți de un vânt foarte puternic în toamna anului trecut. Și de aceea au fost tăiați pentru că prezentau risc pentru toți trecătorii în acea zonă.
Colegii mi-au dat imagini. Nu s-au apucat de tăiat fără să-mi ceară permisiunea, dar nici nu aveau cum să-i mai țin acolo, pentru că era... Asta este situația. Am înțeles. O întrebare... nu vorbesc despre sondaje în emisiunea asta făcute pe internet. Să mă scuzați. Nu vorbesc nici măcar despre sondajele făcute la București, care îmi demonstrează mie că cineva că poate să aibă într-un sondaj 8%, în altul 16% și în altul 41%. Deci nu discut așa ceva aici, cu tot respectul pentru cei care le fac. Dar o altă întrebare, de fapt nu o întrebare, cineva face o remarcă, domnul Codrin. Câți bicicliști vedeți în oraș? Nu știu la ce se referă, dar probabil că depinde... probabil se referă la faptul că ne gândim foarte mult la piste de biciclete și nu avem infrastructura restul pusă la punct. Bănuiesc, nu știu. Bun. Uneori riscăm să anticipăm niște lucruri și să fim neîncrezători în ele. Eu zic, haideți să vedem proiectele astea finalizate. Haideți să vedem și Traian și Decebal cu întregul proiect finalizat. Am văzut la un moment dat, acum câteva săptămâni, un vlogger destul de reputat, care părerea mea că și-a bătut joc de reputația pe care a muncit-o ani de zile, făcând așa un traseu pe pistele pentru bicicliști în lucru sau finalizate pe raza municipiului Piatra Neamț, cu niște gesturi exagerate, cu niște viraje întortocheate și evidentă tendința de a exagera, de a înflori, de a arăta domnul cât primar, de... Dacă îmi dați voie să vă spun, tendința asta vine de sus în jos. Exact. Și din, e o tendință venită de adică, undeva la comandă, asta este nu, clar. Nu, tendința vine de sus în jos, din toate domeniile. Adică, bine, o comandă de sus în jos, probabil. Nu. Dar haideți să vă zic ce vreau. Știți la ce mă refer. S-a plimbat pe Traian și pe Decebal zicând că uite în ce hal arată pistele pentru bicicliști. Cred că este clar și pentru un copil de 2 ani, nu mai zic de un vlogger care are probabil ani de experiență, de a strâns milioane de fani și followeri pe rețelele de socializare. Cred că este la mintea cocoșului și un copil de 2 ani își poate da seama că acolo este șantier în lucru. Va fi gata. Îl vom avea perfect funcțional. Haideți să vedem după aia cum gustă oamenii și cum exploatează și folosesc oamenii aceste piste pentru bicicliști. În mai facem tot ce ține de noi să asigurăm un alt proiect funcțional finalizat, cel cu sistemul de bike sharing. Astăzi ar putea fi funcțional, dar mai sunt niște lucruri pe care le vrem corectate și îmbunătățite. Pe de o parte prin softul care va asigura funcționalitatea sistemului și pe de altă parte prin serviciile de mentenanță pe care nu avem cum să le asigurăm cu personalul primăriei, pentru că sunt foarte multe activități de pus la punct, de pregătit și pentru care trebuie să pregătim externalizarea. Da, tot vin întrebări și eu nu mai apuc eu să întreb ce vreau. Domnul Chitic, credeam că e Chirița, dar e Chitic, a afirmat că nu e treaba Consiliului Județean Neamț iluminatul de la turnul lui Ștefan. Cine ar trebui să remedieze defecțiunile electrice de la simbolul orașului aflat în beznă de 2 ani? Domnului Ștefan, turnul lui Ștefan nu este, din păcate, proprietatea municipiului Piatra Neamț. Eu nu am cum să pun un bec sau un gard sau să vopsesc sau să repar sau să dărâm sau să reclădesc o clădire sau o proprietate care nu aparține municipiului. Turnul lui Ștefan face parte din complexul, aparține complexului muzeal județean, care este păstorit de Consiliul Județean. Da. Mă rog, continuă disputa pe bicicliști, nu mai intrăm așa. Cineva întreabă de ce nu
O să faci un loc de joacă în cartierul Lenin? Urmează. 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 Abia am reușit să facem 16 locuri de joacă. Repet, nu am peticit locuri de joacă. Am și reparat locuri de joacă vechi, dar locurile de joacă neconforme a trebuit să le radem. Nu le mai putem ține pentru că erau pericol pentru copiii noștri. Și prefer să se supere pe mine un părinte care este nevoit să meargă încă 2-3 minute pe jos pentru a-și duce copilul la un loc de joacă funcțional, dar sigur, decât să avem riscuri de accidente și să ne asumăm o răspundere nedorită de nimeni. Nici de mine ca primar, nici de părintele respectiv. Până la finalul anului vor mai apărea și alte locuri de joacă. Va mai apărea un skatepark. Un skatepark modern, nu ce am avut până acum. Avem pump track, avem locuri de agrement pentru toate vârstele. Lucrăm la asta și vrem să se înțeleagă că ce a trebuit să radem, ce a trebuit să ștergem, ce era chiar putred și riscant pentru copiii noștri, nu merita nici măcar reparat. Bun, vi se propune o întâlnire cu agenții economici din zona Bulevardului Traian. Voi merge personal. Este o propunere. Voi merge personal asta. Eu și voi lua la rând Bulevardul Traian. Chiar mi-am propus asta. Nu am reușit să mă țin de această agendă săptămâna asta, dar le voi face o vizită. Va fi tot mai aglomerată agenda, vă spun eu. Va fi tot mai aglomerată, dar acesta este un trebuie pe care mi-l asum. Și o întrebare de final de emisiune. Mai avem 2 minute. Ce se întâmplă, că vine luna aprilie și expiră contractul dintre primărie și CMI Urban pe piața centrală? Da, se lucrează. Lucrăm pentru ședința ordinară a acestei luni, un proiect prin care vom găsi o soluție să nu rămână descoperită această activitate. O prelungire de contract? Ori o prelungire de contract, ori varianta unei încredințări directe ori în societate. Ori licitație. Ori licitație. Pentru a avea licitație, e clar că trebuie o prelungire. Să avem o prelungire. Da. Da. Acestea sunt variantele. Deci există. Dacă avem prelungire, vom face imediat licitație. Există o așteptare de la cei care au... Reducerea tarifelor. Cred că soluția cea mai rapidă, și asta o discutăm cu juriștii din primărie, soluția cea mai rapidă este, cred că ieri sau astăzi trebuie să primim, acesta este termenul pentru primirea evaluării, de la care pornește estimarea de calcul pe redevență și ce alte costuri mai trebuie prevăzute acolo. După această evaluare vom ști clar către ce variantă mergem. Cu juridicul și economicul vom decide. Mergem pe încredințare directă și stabilim amortizarea acestor investiții în perioada cutare și este clar obiectivul meu principal este reducerea tarifului, o reducere consistentă de tarif pentru piețari, dar și îmbunătățirea indicatorilor, dacă este vorba de o încredințare directă, îmbunătățirea indicatorilor pe spațiu ocupat. Pentru că nu ne putem permite să avem un etaj întreg gol și nevalorificat. Ăla înseamnă costuri mari, înseamnă utilități mari, înseamnă o distribuție inechitabilă pe cei care vin până la urmă și achită. Probabil ar trebui făcute investiții în domeniul acesta, adică hai să facem niște încercări, să obișnuim lumea să ducă și acolo, pentru că este un spațiu care s-a construit cu mulți, mulți bani și, exact. Mă rog, da, sunt multe lucruri, lumea a fost extrem de atentă la fiecare moment al emisiunii. Sperăm să nu vă învoim săptămâna viitoare, dar nu, vedem. Săptămâna viitoare sunt la datorie, nu că n-aș fi fost. Săptămâna trecută, până la urmă, eram pe drum din Polonia. Am ajuns joi dimineață, dar bine, știți că nu prea agrez eu emisiunile cu cineva la volan în direct. A, nici eu nu sunt adeptul, prefer aici, față în față. Da. Avem o discuție pe care ne focusăm și unul și celălalt. Altfel curge o astfel de emisiune.
Ce să vă zic, o zi bună, mulțumesc pentru participarea la emisiune, mulțumesc tuturor celor care au fost alături de noi și să ne vedem sănătoși mâine dimineață la o altă emisiune. Mâine cred că va fi o emisiune interesantă, vorbim. Atunci, acum o zi frumoasă tuturor, inclusiv domnului primar, că are probabil multe de... O zi plină și frumoasă tuturor. Mulțumesc mult pentru invitație, o zi minunată. Numai bine. Ce de bune oameni.